Salutare și v-am găsit la un nou episod pe acest canal din DLC 2019, Update 2020. Dacă vă place acest episod, nu uitați să vă abonați la canal, să lăsați un like și un comentariu. Și haideți să începem acest episod. Avem aici cu cei la Nimes, o echipă bunicică, putem spune, chiar mai bună decât a noastră, dar na, să vedem, reușim totuși să-i batem. Mijloc comun, este meta, dar nu avem ce face cu ce avem. În sfârșit, să începem, să sperăm că lagul va trece rapid. Ne concentrăm pe meci. Aici Bogdan Stancu încearcă să fure mingea foarte repede, reușește. Cheșerul, să vedem, n-am unde să pasez. Chiar aici n-am unde să pasez. Urcă fundașul Smith. Aici pasa asta către Bogdan Stancu. Bogdan Stancu va centra cu pas pentru Pintili. Mai verificăm noi puțin pe acolo pe sus. Mai Pintili a stat bine acolo, de la luptarea de cap a fost foarte proastă, pot spune. Și din nou v-aș ruga să-mi spuneți în comentarii ce jocuri să filmăm mai departe. Și aș vrea să vă spun că îmi pare rău din intro-urile acestea, dar credeți-mă că n-am ce să fac. Pare rău. Încercăm ușor la distanță, ce ziceți? Hai că îl încercăm. A fost bine, măcar a fost 4 porții, ceea ce este foarte bine. Totuși mi s-a părut că intrarea la portar a fost așa cam rapid, adică nu se aștepta, adică a fost așa pe moment, dar mamă, era să ia gol, ceva genul ăsta. De meci consumim emoție cu pas pentru Bogdan Stancu. Bogdan Stancu aici face niște scheme frumoase, dar n-are cu cine să joace. Mai departe era Donjic, dar l-am schimbat. L-avem pe Nemanja Radonjic în teren, am spus că mă friză și așa nu joacă mai bine, Nemanja Radonjic este mai bun și am spus mă îl pune pe Radonjic că este mai bun. Bună pasa asta, sau mai bine zis șutul. Swift. O pas către Nemanja Radonjic cu șutul și apără portarul. Mai verificăm și noi puțin acolo să vedem. Swift. Radonjic e B, adică bate bine cu ambele picioare, deci hai să încercăm să marcăm din cornerul acesta. Deci scoate portarul luptura, am roșu pe Grigore, deci nu o să ne bazăm pe el meciul acesta. Cheșerul aici, să vedem pasa asta către Bogdan Stancu. Acolo Bogdan Stancu trece foarte bine, să vedem șutul Bogdan Stancu și reușim să marcăm pe final de repriză. Ceea ce este foarte, foarte bine că marcăm. Se termină chiar repriză. Ultima fază care am avut-o, posesea este împotriva strâng. Și dacă aș trebui să spun, chiar ar fi ăsta jocul meu preferat, chiar îmi place mai mult ca DLC 2000, da, mă bâlbâiesc, asta am vrut să spun, adică 2021, nu știu, parcă mi se pare, puteți să spuneți voi, unii probabil nu vă place, mă, dar hai să spun că sunt slab. Spune că aveți un telefon slab. Și că nu aveți niciun DLC. Mergi doar ăsta, ce să faceți? Bă, nu mă mai joc deloc DLC în viața mea sau ai știi joci DLC 2019, update 2020, bine, la mine update 2020. Voi puteți să spuneți dacă vă doriți să vă fac hai să vedem pasa aici, cam proastă. Tutorial de instalare al jocului, dacă nu vă fac, nu sunt obligat. Eu fac doar dacă doriți. Să vedem șutul lui Bogdan Stancu pe lângă poartă. Trebuie să verificăm și noi din când în când acolo că
Vedem aici centrarea. Aici cred că e offside la Bogdan Stancu. Cred că era offside. Radonjic aici, de mare viteză. Radonjic. Da, pierde mingea. 1-0 nu prea ajută. Românii chiar nu vor să mai vină. Am jucat doar un singur meci pentru că nu aveam ce face și vă spun că am un meci super greu după meciul acesta. Vom avea meci cu Real Madrid. Cred că cel mai greu meci care s-a putut să-l avem. Aici o pasă bună pentru Radonjic care reușește să marcheze. Bogdan Stancu îi pasează perfect pe Nemanja Radonjic care marchează. Am spus că mai grabă de pasez acolo să fiu sigur că șutul o să intre bine în plasă. Și a intrat chiar super bine, nu cred că se aștepta portarul să mai paseze acolo, dar uite că până la stat. Vedem aici Bogdan Stancu, un pas pentru Nemanja Radonjic. Aici Bogdan Stancu primește pas de la Claudiu Cheșera, zice că la poartă pe lateral. Las. Mai grabă nu încercam, s-a super prost, nu știu, un minut de prelungire. Oricum este bine că ni s-a dat punctul la gol la veraj. Radonjic, aici o pasă bună pentru Cheșeru, să vedem Bogdan Stancu. Asta este ultima fază. Nu o putem transforma în gol, cred. Nu, și se încheie și meciul. Bogdan Stancu meciului și chiar merită. Primul loc, să vedem câți bănuți am reușit să facem, doar 16, foarte puțin. Da, Salvatore Sirigu și avem meci cu Real Madrid, echipa 5 stele. Pregătiți-vă că este posibil luăm bătaie. Bă, da, vă seama cât mai echipa, să vedem aici, da, nu am nevoie din niciun jucător de acolo. Să vedem aici ce jucători avem. Și un prim jucător român, Ștefan Radu, da bani, noi nu avem. Să vedem, poate mai avem și alt român, dacă nu avem, asta e. Da, și nu avem. Dar toți avem șanse acum la Ștefan Radu, doamna Ștefan Radu, Nicolae Stanciu. Să vedem. Nicolae Stanciu. Nu este. Nicio șansă, din păcate. Acum că Grigor și-a revenit, hai să băgăm pe Noack. Pe bancă înapoi. Să mergem să dăm upgrade la stadion aici la noi. Corner. Se pare că nu știu dacă mai crește mult. Hai că dăm bănuții ăștia și să vedem cam câte ar mai trebui. Vreau chiar aici să-i dau update. Vedem cam câți bănuți ne-ar mai trebui. Deci mai avem nevoie de 288 de bănuți doar ca să trecem la următoarea divizie. 288. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați butonul de like, să vă abonați la canal, să lăsați un comentarii. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!